Ce la mă să dăm alo. De las! 22, da? Ultimile! Game over! Da? Da. Mâine. Dar nimeni de acolo nu găla acolo. Două cuvinte? 1, 2. Mai ai și 20 de minute. Două cuvinte. 20 de minute mai ai și. Două cuvinte? Două cuvinte? Mi-a părut bine. Două cuvinte? Să fie bine. Numai bine, da? Bine, hai. Cristina, Florin, două cuvinte? Zi tu 1 și eu zic 2. Am zis, 2. Deci știți că echipele astea... Mihai, ultimul ai zis să ți-l iau ție. Hai, lasă, numărul de la Samsung este. Hai, zi două cuvinte pentru Genco. Ura și la gar! Hai, mă, Mihai. Adina, două cuvinte. două cuvinte. Lasă-mă, nu vreau să plâng. A venit Adina? Ia, uite! Că AMR 9 minute, AMR 8, AMR... Da, că plânge 2 ore și nu mai dă. Cred că și-a pierdut agrafa sau ceva. A început de la primul mail al lui Iulian și al lui Daria. Mai plânge omul, dar mai ia și o pauză, nu? Ia stai că începe și ea, că filmează, dar începe și ea încet. Mâine o să fie ocupat. Uite mine, uite acolo. Ei pleacă, nu noi. Da, tu crezi că... Da? Am înțeles. E motiv așa în felul ei. În felul ei. Gabi, două cuvinte? 1, 2. Cristina, încetează. Cristina! Două cuvinte. Bravo, Cristina! Două cuvinte, Cătă? Două cuvinte. La revedere. Sunt mai multe cuvinte. Nu, sunt două, dar speciale. Două cuvinte, Daria? Be happy, Cristina. Jesus, come on! Daria, ea socială, se ia Nico, foarte două cuvinte? Bye, bye.